ieși la coadă la șaorma și mă bășesc să vă arăt copilul Cristi de pe internet. Te-a smurdu. Ce să faci, bă, tu pe stradă, mâncați-a și lobozul tău de gem la gură? Ce să faci, bă, tu pe stradă, că ești roșu să vă arăt băiatul lui Cristi, zici că ești... Aia, cum o cheamă, Cristina Aghilera? Păi tu știi Cristina Aghilera, mă, când bătrână să vă arăt băiatul lui Cristi. Ce să faci, bă, tu pe stradă, mâncați-a și lobozul din gură să ți-l mănânc? Păi tu nu ești sănătos, tu ceri de-astea, tu vrei să-mi juri, să-i scui? E ce sunt eu din... Băi, tu Leonardo DiCaprio în Titanic, cu cheta aia, o învăț să te învăț să spui și să-mi juri, ce te... Ne, mă, treabă, bă, de bricege, treabă, bă, de tăiaia, de pomărâdă. Nu știu, uite, asta încercam să aflu, dacă dumneavoastră... Dacă o băgați pe doamna... Doamna Floricica, dansatoarea, vă salut, doamna Floricica. Bă, nu scap de ea să moră nepotul meu de lumine peste tot după mine, cu mătra mea, mâncaia și pizza. Da, mă, vreau să vă pună câteva întrebări și ție și lui Flor. Haide, Cosmin. Unde l-ai găsit Ferrari, mâncați-a slobozul tău să-ți mănânc, să moră în aer meu și că e gheață la de la pușcăria și el chema gheață. Să moră familia, dar nu Tasu, ascultă-mă. Tasu e directorul penitenciarului Prahov. Nu mai zice Ferrari pe live, lasă așa că gen nu e... Costele, vorbesc serios! Domnul Costeluș, ce ați face dumneavoastră într-o asemenea situație? Asta zic, că poate învăț ceva din... S-a schimbat la față, Costeluș! Nu e, mă, nu mai mă mințim, pula mea! Păi mai am și eu... Costele, nu vorbesc! Sarman Sartu Prala, Janes, te bângavezi! Da! Bună seara, doamna Floricica, v-am salutat, sper că m-auziți! Bună seara, te pup! Ce ați face dumneavoastră, domnul Costeluș? Înțeleg că sunteți cel mai avizat în școala vieții de pe TikTok, ar fi decanul. Dacă școala vieții de pe TikTok românesc ar fi o facultate, dumneavoastră ați fi decanul. Și eu să zicem că sunt un cursant ca și pe Cezar, te pup! Ce m-ați sfătuit să fac într-o asemenea situație? Pe mine, așa cum se prezintă fizicul meu de iertător ca și cum, ce-mi recomandați dacă eu vin la școala vieții unde dumneavoastră sunteți decan? Ce pot eu să fac într-o asemenea situație? Uite, mergem, să zicem, prin Colentina. E două noaptea și se uită un golan urât pe mine. Ce să fac eu atunci? Să fug, să-l înjur, să... ce? Să scoți banii din buzunar și să-i dai, băiatul meu, și să... Asta, să-i scoți banii din buzunar, să-i dai, să zici viața mea, te iubesc, ei tăi, ție-ți aduce-te. Dacă ți-ai iat un golan vreodată de tine, scoți banii din buzunar și zici ție ți-i adusesem. Vreau să-ți fac asta. Atunci, haideți să-i aprofundăm un pic materia, domnul Costeluș. Dacă în